N-am știut că această prezentare va fi destinată nouă, colegilor. Am gândit-o ca o prezentare în fața unei clase, am gândit-o pe 50 de minute. Deși eram conștienți că vom putea vorbi 10 minute. Deci a trebuit să reajustăm, or să fie lucruri care nu le putem face, care se referă exact la activitatea elevilor. Bineînțeles, nu o să vă cer dumneavoastră să faceți ceea ce ar fi avut elevii de făcut. În măsura interesului, totuși aștept de la dumneavoastră o colaborare. Vorbim despre rolul punctului și a liniei ionață, începând cu precizarea că punctul în accepție geometrică nu are dimensiuni, în schimb în artele vizuale are toate dimensiunile, pornind de la tușa lăsată de vârful unui penson, al unui creion sau orice material de lucru pe care îl utilizăm. De asemenea, poate prin repetare construi forme abstracte, figurale, care se concretizează structural sau decorativ, precum acest ștergar mic, unde se poate vedea rolul decorativ și a punctului, respectiv a liniei. Eu vă spun câteva cuvinte despre linie. Linia este, în concepția geometrică, o înșiruire de puncte. În concepție artistică, în schimb, linia este elementul de bază în artele plastice, pornind de la desenul, care e baza, schițe, crochiuri, se ajunge la lucrări expresive, care au semnificație prin linii, prin compoziție, prin linii de forță. O să dăm exemple de efectul spațial. Efectul spațial al punctului, care poate fi de mărime mai apropiat, mai mic, mai mare, mai aglomerate, mai dispersate și liniile care de asemenea pot fi paralele, oblice, sinuoase, strânse. Deci, cu ajutorul liniilor și punctelor se pot crea opere de artă. Au fost folosite foarte mult în decorații, în gravuri, în grafică. O să mergem, de fapt, mai departe, să vedem cum diferiți artiști au folosit efectele de limbaj ale liniei și punctului. Aici este un exemplu de compoziție, o gravură a lui Rembrandt, un desen al lui Bill Richards, Mobilele desenare, ceramică, rol decorativ și ornamentate, cu ajutorul liniei și punctului. Ca prezentare a liniei și punctului, cred că am făcut destul de teorie. O să mergem la al doilea step, care are rolul de a vă face să participați un pic la acest exercițiu. Și anume am dorit din partea dumneavoastră niște exemple de lucrări, cum ați folosit punctul și linia ca elemente de limbaj, expresivitatea lor în lucrările dumneavoastră. V-ați reușit să îmbinați aceste elemente ca să exprimați ideea pe care ați vrut să o transmiteți. Deci a fost cineva interesat nu să picteze sau să coloreze, ci pur și simplu să creeze un desen sau o formă
crochiuri dintr-o singură linie, ca și Picasso. Așa. Și este foarte... linia fluentă, o expresiune deosebită. Sau un joc care e folosit pentru copii sau pentru mai mici sau... La noi am avut ca temă am folosit linia în diferite imprimeuri. Am creat imprimeuri doar cu linii și chiar ne s-a povestit că imprimeurile astea doar cu linii pot avea o anumită arie de a fi folosite. De exemplu, imprimeuri pentru pijamale tipice cu linii de un anumit fel. Borduri pe la draperii, doar din linii. Deci doar cu linie putem crea anumite imprimeuri pentru o gamă anume de... Avem aici un faimos semn roșman, se numește Recoltă, în care el pur și simplu prin puncte și linii creează acest spațiu. Este o modalitate care a fost aplicată de foarte mulți artiști Van Gogh a dus-o încă mai departe. Știm că el, de fapt, este pictorul care a introdus acest mod de a picta, care a dus la fobism și alte curente. Aici, din nou, vedem punctul și linia folosite. Ceea ce a dus direct la pointillismul, care a fost un curent care n-a durat mult, dar s-a până în zilele noastre. Și am făcut, pentru că mi s-a cerut, am făcut un desen cu un portret pointilist. Culori diferite se combină pe retină prin contrast calitativ și neutru și produce o imagine. Vedem în acest caz proporțiunea portul Saint-Tropez. Deci, mai e cineva care majoritatea sunteți la grafic, nu? Dar poate la sculptură, folosirea cuptorului în crearea vibrației, texturi, vibrație. Ceramică. La pictură a folosit cineva? Cred că nu e nimeni de la pictură. Deci, design, sigur, ați folosit. Cred că am vorbit 10 minute. Nu știu cât de interesant a fost. Dacă ar fi fost elev, aș fi recomandat ca pentru data viitoare să fi venit cu desen făcut din linii și puncte. Înainte să terminăm, vă mai arăt câteva slide-uri. Ce vă pot recomanda dumneavoastră este să folosiți mult mai conștient linia și punctul, mai ales punctul în ceea ce faceți. Eu joc de expresie extrem de interesant. Pentru că o să vă ajute mult în exprimarea idei transmise și chiar a emoțiilor și să aveți o sugerire pe când să vedeți, putem să spunem, produsul chimic, lucrarea pe care ați dorit-o și impactul vizual pe care o să aibă asupra celorlalți. De exemplu, aici o lucrare a lui François Morele. El e vestit și prin lucrări în care folosește tuburi de neon mai lungi, mai scurte, pentru a crea ritmuri